Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Aici avem caprele. Aici avem capra. Domnul Hadat. Așteptăm să fete. Aici, cum vedeți, am pus un sac așa că sară pat și am pus și am băgat pe vântul. Cum vedeți, mi-a dat ochii la răcuraș. Ei trebuie să le fac chiar curat. Vreau să vă arăt ăsta, să nu cum cabeleu. Mai am un mușel care e alb împătit, uitați-vă. Uitați. Asta este împătit. Și ăsta este fain. Vedeți, un coloriu frumos, așa, ochi. Aici are un pumn deasupra. Câteva puncte pe aici, lace. Ăsta este mai frumos, că este cam colorit, colorat, și cum să zic. Este așa, are cam multe aici, uite cum de negru, urechile negre. Ăsta este ceva frumos. Asta e stâlnul, nu fie bine. Ceva frumos. Da. Cum vedeți, femeia ăla a mai slăbit foarte tare. Bine, nu se cunoaște coloana, dar a slăbit foarte mult. Pentru că a dus 7 pui. A dus toți la viață și a crescut. Caprașii sunt foarte frumoși. Trebuie să le aduc ceva de mâncare și să le fac ceva de mâncare, să le fac puțină curățenie. Hai să mergem și cu ceilalți iepuri. Să revin de acolo. Vreau să vi-l arăt pe nouă cățeluș care mi l-am luat. Foarte drăguț. Aici avem pe cățeluș foarte frumoasă. Aici aici avem două scufițe, trebuie să le fac azi curat. Așa, aici avem iepurii. Aici avem miluța de haicul francez, în vârstă de 2 luni. Uitați-vă și cu ce frumos s-a făcut. Ăștia doi sunt frații, asta soră și ăla negru frate. Vreau să fac un schimb de mascul cu cineva astăzi. O să dau masculașul ăsta și să iau altul. Aici avem femeiuța de haicol, este un pic mai mică ea. Masculul este aproape din femeia. Aici avem masculașul de potiștură de piș și de cap de leu. Este un mascul foarte bun, numai că nu mai vreau să-l țin, e ceva mai frumos. Sunt din aici. Să duc și căpurițele pe șnes. Aici
să avem femela de... Și femela era de mascul acolo, dacă să se audă, pentru că bate vântul. Asta este femeluța, după cum bine știți. Zic, are un mic defect la ureche, dar nu contează. Știu cât timp știu părinții, contează cât de care probleme sau vedeți, trebuie să le fac iar, dar este femeluț foarte frumoasă, mie îmi place foarte mult. Este așa, un roșu cu aropi mari și sper să dea discernamente. Ea este, are o lună, este fata pe 7 aprilie, este fata pe 7 martie, martie, și aia de acolo care pui mici, fata pe 3 mai, da. Nu, da, au 2 săptămâni. سكنت فاضي دايما في بالي وبعد الليالي وحشني يا غالي يا اجمل مالك لو تجيني لابوسك بعيني واطفي حنيني اللي دايب معاك انت الجميل اللي لايق عليك الغرام trebuie să-i văriesc pentru acolo să fie nu care să la cuc și să le lăs acolo. Mai am în gând să-mi confecționez și curs. Da, cam atât a fost și cu video de astăzi. Nu uitați până data viitoare, dați un like, un subscribe și pa, v-am pupat!